Hermi, Dumnezeu mă iartă și eu te iert. Hermi alergă cât de iute îl puteau purta cele 8 piciorușe ale lui. Apoi, din viteză, sări într-o grămadă de frunze de curând căzute din copaci. Doamna, anotimpul meu preferat, își zise el în gând, în timp ce arunca frunzele în aer. Ador toamna! Ce-ar fi să compun un cântecel despre toamnă? Hermi, zburdând printre frunze, începu să cânte. Toamna, toamna, anotimpul meu preferat, cu adierea ei gingașă și vântul ușor parfumat. Ah, zilele când se adună recolta în grânare și fânul proaspăt cosit, strâns într-o căpiță mare. Adierea crengilor blajine îmi aduce multă fericire. Frunzele căzute aștern un covor, iar eu zburt atât de visător. Da, da, du-di-du, ha-ha, ha-ha. Hermi era tare mândru de noul său cântecel. Ar trebui să-l cânt la sărbătoarea roadelor. Aș putea... O, nu, se opri el brusc. I-am promis lui viermișor că astăzi îl voi ajuta să deseneze bannerul. Vai de mine, am întârziat atât de mult. Sper că viermișor nu s-a supărat prea tare. Hermi porni în grabă spre casa lui viermișor. Ajunse tocmai momentul în care viermișor își spăla pensulele. Viermișor, îmi cer iertare. Mă jucam printre frunze și mă gândeam să compun un cântecel de toamnă și... Fiermișorul privi pe Hermi cu un zâmbet larg pe față. Te înțeleg, Hermi, toți greșim uneori, iar prietenii trebuie să se ierte unii pe alții. Și, oricum, Lucy m-a ajutat să pictez bannerul. Lui Hermi se ivi și lui zâmbetul pe buze. Îți mulțumesc că m-ai iertat. Ai vrea să-ți cânt cântecelul meu de toamnă? Dând din cap, fierbișorul îi răspunse. Da, ai putea să-mi-l cânti în timp ce mă ajuți să ducem bannerul în parc. Astfel, cei doi prieteni au rulat bannerul și au pornit cu el în spinare pe alee către parc. Pășind pe potecă, Hermi începu să cânte. Toamna, toamna, anotimpul meu preferat, cu adierea ei gingașă și vântul ușor parfumat. Toți prietenii din grădină erau în parc, pregătindu-se pentru marea sărbătoare. Antonio, băiețelul furnică, și amicii lui așezau mesele și scaunele. Lucy agăța lampioanele. Bunicuța Omidă așeza pe mese prăjiturelele pe care le-a copt pentru marele eveniment. Bâzbâz își repeta discursul. Iar Flo, ei bine, i-a zburat de aici colo, străduindu-se din greu să fie de folos cuiva. Toți erau atât de bucuroși că puteau lucra împreună plin de voioșie și petrecerea nici nu începuse încă. Hermi își salută toți prietenii și începu să le povestească despre noul lui cântecel. Ați vrea să vi-l cânt? Îi întrebă el pe cei prezenți. Prietenii lui din grădină îi răspundeau politicos, sigur, Hermi. E un cântec frumos, spuse cineva. Ești talentat, spuse un altul. Hermi primea cu plăcere toate aprecierile prietenilor despre cântecelul său. Era atât de entuziasmat, încât uită de promisiunea pe care i-o făcuse viermișorului. Viermișorul atârna acum de o floare înaltă care se legăna puternic în timp ce el se străduia să agațe bannerul. Hermi, mi-ar prinde bine puțin ajutor din partea ta. Hermi dădu fuga să-l ajute. Oh, îmi pare rău, iarăși am uitat de promisiunea făcută, dar acum sunt aici. Nu-i nimic, Hermi, zise viermișor, mă bucur că poți să mă ajuți. Împreună au reușit să prindă bannerul pe care era scris. Bine ați venit la sărbătoare roadelor! Arăta nemaipomenit. Dându-se un pas înapoi ca să poată vedea mai bine uriașul banner, Hermi observă că lipsește ceva important, numele lui. Numele prietenilor lui din grădină erau scrise pe banner.
dar numele lui Hermi lipsea. Acest lucru l-a întristat puțin pe Hermi. De fapt, l-a întristat destul de tare. Vermișor, ai uitat să scrii numele meu pe banner? Oh, Hermi, îmi pare atât de rău, am greșit. M-am grăbit să termin bannerul la timp și am uitat să scriu și numele tău, a spus Vermișor. Te rog să mă ierți. Hermi era tare necăjit că numele lui lipsea de pe banner. Credeam că sunt prietenul tău cel mai bun, i-a spus el lui Vermișor cu tristețe. Iar tu nici măcar nu ți-ai amintit de mine. Nu știu dacă pot să iert așa ceva. Hermi s-a întors mâcnit la grămada lui de frunze. Vermișor a rămas singur și abătut. În timp ce Hermi stătea pe grămada de frunze și își plângea de milă, a auzit o voce cunoscută. Hermi! Ah, Doamne, îți vine să crezi ce mi-a făcut Vermișor? A uitat să scrie numele meu pe banner. Apoi mai voia și să-l iert. Dar Vermișor te-a iertat pe tine că ai uitat să-l ajuți să picteze bannerul, nu-i așa? Și te-a iertat și pentru că ai uitat să-l ajuți să-l agațe în grădină. Dumnezeu avea dreptate, iar Hermi știa asta. Ar trebui să-l iert și eu pe Vermișor. Îmi pare rău, Doamne, mă ierți? Eu te iert ori de câte ori îți cer iertare, îi spuse Dumnezeu. Îți mulțumesc, Doamne, nu te supăra pe mine că sunt așa grăbit, dar fug să-i spun lui Vermișor că l-am iertat și eu, spuse Hermi. Hermi alergă cât de repede putu. Abia aștepta să-l întâlnească pe Vermișor. Îl găsi pe prietenul lui pe malul lacului. Vermișor, tu ești prietenul meu cel mai bun. Te iert că ai uitat să scrii numele meu pe banner și îmi pare rău de felul cum m-am purtat cu tine. Știu că nu ai vrut să greșești. Să am numele scris pe banner nu este la fel de important ca prietenia dintre noi. Vermișor zâmbi. Ai dreptate. Prietenii trebuie să se ierte întotdeauna, pentru că Dumnezeu ne iartă întotdeauna. Acum, dacă ne grăbim, ajungem să vedem spectacolul cărăbușilor. Hermi și Vermișor se grăbiră să ajungă la petrecere, bucuroși că pot sărbători din nou ca doi buni prieteni. Te invit să te abonezi la canalul meu de YouTube și să distribui această poveste și prietenilor tăi. Pe curând!